Salut băieți și bine v-am regăsit la un nou episod, puțin bolnav. O să ne jucăm ca multe jocuri. M-aș gândi la ceva mai... Cred că să băgăm un meci de Free Fire. Sau nu, frate, fie atent. Dacă mă dați ID-ul vostru în comentarii, să intru nou, vă dau diamante, sau vă dau gift. Depinde ce vreți voi, îmi scrieți și dați și ID-ul, dracu. Ca să pot să fac. Uitați, spre contul meu vechi. Dați-vă la diamante. Uita. Dacă vreți, să-mi spuneți. Un cod mai vechi și altfel de Free Fire, e mai vechi. Deci care vreți, îmi lăsați ID-ul și eu vă fac. Vă fac transfer sau chestii de-astea, știți. Nu, băieți, cum vreți voi. Asta e contul meu mai vechi. Să e ceva, wow. Mie mi-e place că eu n-am o. Vedeți? Nu, ceva pe aici. Ia să vedem cum joacă asta. Ce face? Ultimul etaj, bă, am hai unul meu Deci am uitat destul, un prieten al meu. Postez video, nu o să-mi supere, o să vorbesc cu el. După ce o să închei asta, o să văd. Știți că nu vreau să chestii de asta. Asta e contul meu. Și hai să dăm un meci la ce? Facem 10 like-uri, facem un episod când mă bat la rang. Sau facem live când ne bătem unul eu cu un băiat bun versus 4. E bun? Scrieți în comentarii. Mie 10, știți? Nu știu dacă vreți. Vă zic, știți? Să revin când o să mergem în meci. Deci am revenit băieții la un moment. Așa bun. Bă, băieții, nu o să prea pot vorbi în timp ce mă joc, eu așa mă pot concentra, să nu vă supărați. Știți că nu e mai greu. Tot așa să vedem cum facem. Cere primul player. Nu cred, frate! Nu te cred.
Îmi vă place asta. Încă joc ăsta, după casă joc asta. Că-i de mine. Mamă, cu ce player am jucat. Dacă erau minus, mi s-a dus tot. Mulțumesc pe tuturor. Presupun că mai bine. Oh, fratele meu se uită la mine. Mamă. Enemy spotted! Help me! First blood. Double kill. Nu te crei, frate, nu te crei, n-ai cum. Triple kill. First Mamă, blood. și-au și arme, cum frate, eu fără nicio arme bune. Am omul ăsta. N-am arme bune, mă. Time to get some pizza and regroup. Vă scrieți în comentarii. Need Spam, equipment. dar vreau să văd spam cu comentarii. Că... Sau nu, scrieți-mi. Scrieți toți în comentarii piept. Scrieți, dar toți, vă rog, din toată lumea, piept. Am uitat să vă zic, eu mă cheamă Bogdan și dacă puteți uitați și voi acolo. Like-uri, vă rog. Se poate. Like-uri și toate viața mea. Ce viața mea, ui, ce facă FIFA-i. M-am dus, dracu. M-am dus. Ui, bă, uite unde era, frate, și nu l-am văzut. Help me. Ne bate. Ne bate urât, ascultă, mai. Tăceți ca să vă concentrați. Enemy spotted. Enemy spotted. Enemy spotted. Triple kill. Time to get some pizza and regroup. Mamă. Mama, ca eu. Equipment. Acasă și două. Bă, frate, dacă ar trebui să vă arăt
alea setările, dar alea le-am cumpărat pe bani. Sunt doar de Oppo. Mai mult nu. De Oppo. Nu știu care aveți Oppo, aveți noroc, care nu. Oppo 11. Nu orice Oppo. Nu orice Oppo. Help me! First blood. Go, go, go! M-am uitat codurile. Mamă, ce spamată! Mamă! Ori o spamat, ori da cap. Mamă, are gruză X. Da? Spamat. Totuși meciul ăsta urât. Totuși. Produs tot. Tot meciul ăsta urât. Am mai zis de... Dai pe săgeata asta tutorial, deci fii atent, dai pe săgeata asta unde e display. Și aici ai un tastatură, un deget, vedeți, în dreapta sus. Apeși pe ea și aici ăsta e timpul. Dacă îl bagi mai rapid ca restul, bagi rapid cele care le zic eu, care le-au văzut de pe live sau care le vedeți, intrați cu mine în grup, da? Deci, atenție. Atenție. Ia uzi, Deci... Taran. Bă, băieții, i-am închis microfonul, frate. Dar ați văzut că nu s-a supărat, deci... Și-aia rapă. Deci nu s-a supărat.
ne-am de editat și altul vlog. Deci, băieții, v-am